și bine v-am regăsit la o nouă zi de experimente. Astăzi este ziua 6-a, adică facem experimentul cu numărul 6. Luăm adventul calendar de știință și suntem curioși. Care este experimentul de azi? Numărul 6 unde este? Acolo, așa este. Luăm cutia cu numărul 6. Așa. O deschidem. Iarăși o gaură. Desfacem prima dată așa. Mamă, ce se află aici? Experimentul se numește jocul cu oglinda. Am nevoie de această folie de oglindă și această cutie de azi. Remove the blue film. Din păcate nu am telefonul la mine, mi s-a descărcat, așa că îmi trebuie un adult să-mi traducă. Sper să fie bun la engleză. Scuze că am căștile în urechi, dar trebuie să ascult ceva. Să continuăm. Îndepărtați filmul sau filtrul albastru de pe partea oglinzii. Așa. Acum se îndepărtează. Așa, uai, de capul meu, a funcționat. Wow. Vai. Creați un tub din folie și lipiți părțile laterale împreună. Așa. Like this. Așa. Desfaceți cutia. Am scos, adică am desfăcut, și scoateți cercul perforat. Așa. Așezați tubul oglinzii în deschidere ca acesta, adică cam așa. Și acum uită-te la imaginea din tubul oglinzii. Ce observi? Cam așa. Cred că a ieșit după vederea mea, dar voi nu cred că puteți să vedeți. Puteți să faceți rost de oglindă, puteți să comandați sau comandați o cutie ca acesta. Cred că greu să găsește în România. Puteți găsi în vacanță în străinătate. Ne vedem mâine cu un nou experiment și cu Moș Nicolae și cu Singura Casă 1 și cu Peppermint Park, ce am făcut mâine și astăzi și ieri. La revedere!